Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din seria voastră favorită de Lego. Astăzi o să facem un netezător de zăpadă și avem nevoie de piesele acestea. Eu am dezmembrat această mașină ca să putem să ajungem aici. Haideți să începem. Acum o să ne apucăm să facem netezitorul. Ne trebuie două plăci. Și să nu uitați de un like și subscribe. Și să vă abonați.